Pro-România, partidul foștilor premieri, a ajuns în impas după o întâlnire cu Viorica Dăncilă. Ponta a declarat că ar intra la guvernare alături de PSD și că ar susține-o pe Dăncilă în cursa pentru Cotroceni. Dacă va fi un proiect în care să credem, vom intra și la guvernare. Acum nu putem în condițiile acestea. Aș merge și a susține guvernul dacă vine cu proiecte în care să cred. De ce să nu susțin? Noi suntem pro, cei de la USR sunt contra. Soluția este o restructurare integrală a guvernului și apoi te duci în jos pe schimbarea administrației publice. Un alt guvern, maxim 20 de miniștri, restructurare solidă, a declarat Victor Ponta la Realitatea TV. Ponta a spus că în aceste condiții ar susține-o și pe Viorica Dăncilă, dar încă nu s-a decis nimic. Declarațiile lui Ponta au încins spiritele în partidul pe care îl conduce. Mihai Tudose l-a criticat la scenă deschisă pe Victor Ponta că vrea să intre la guvernare cu PSD-ul. Eu nu înțeleg la ce am mai plecat din PSD. Nu am plecat numai din cauza lui Dragnea. PSD astăzi e PSD care zice că a câștigat alegerile, dar l-au furat marțienii, care îl ține pe Cuc la transporturi și care o ține pe Cati la educație. Eu susțin că suntem buni să intrăm la guvernare, dar cu premier pro-România și nu cu acest PSD. Care PSD? Al lui Cuc? Al lui Arsene? A spus Mihai Tudose. În stilul care îl caracterizează, Tudose a adăugat că intrarea la guvernare cu Dăncilă premier e o glumă. E un subiect despre care nu se poate discuta, pentru că nu există. Iertați-mă, eu nu văd un membru pro-România să accepte să fie ministru într-un guvern al lui Dăncilă. Plecăm acasă toți. Dacă ar fi un membru pro-România care ar accepta chestia asta, cred că ar trebui să-i facem un bine să-l ducem la un consult la cap. Nu poate nimeni să mă forțeze să fiu pro-Dăncilă și guvernul PSD. Dacă doream să susțin PSD, nu mai plecam din PSD. Stătea acolo, a adăugat Mihai Tudose. Este prima ruptură majoră din pro-România după cearta dinainte de europarlamentare, când liderii partidului erau la cuțite pentru că nu încăpeau toți pe liste. De data aceasta, însă, cei mai vizibili lideri ai partidului, Tudose și Ponta, au ajuns să se contrazică în public, ceea ce arată că partidul este în derivă sau are ceva probleme.